Bună seara, dragii mei! Mă bucur să fim din nou împreună. Am întârziat puțin, au fost câteva probleme de reglat. S-a schimbat și dispozitivul de înregistrare, se vede mai bine. Îi mulțumim lui Dumnezeu că încă mai avem posibilitatea să putem să stăm împreună, să discutăm din Cuvântul lui Dumnezeu, să avem părtășie unii cu ceilalți. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru acest lucru minunat, că El încă mai îngăduie viață în noi, ca să putem să-L cunoaștem, să ne putem pregăti, să-I putem sluji și să putem să fim împreună cu El în împărăția Sa. Am văzut că de multe ori nu prea s-a discutat subiectul acesta. În seara aceasta aș vrea să abordăm un subiect puțin greu, dificil, dar totuși în ochii lui Dumnezeu are valoare și ar trebui ca și în viața noastră ca acest lucru să aibă valoare. Exact cum am anunțat mai devreme, Dumnezeu, alimentația și noi. Dumnezeu ne cheamă ca să avem o viață curată, o viață plăcută, o viață după voia Sa. Dumnezeu vrea ca să fim cu adevărat niște copii ai Săi cu care să poată să stea de vorbă, cărora să le încredințeze niște valori. Și problema e că un om, dacă nu este sănătos mental, fizic, omul nu poate percepe și nu poate auzi așa cum se cuvine glasul lui Dumnezeu și voia lui Dumnezeu. Înainte de a începe subiectul nostru, aș vrea să vă citesc din Geneza. Dumnezeu l-a creat pe om din țărna pământului. După ce l-a creat pe om din țărna pământului, l-a pus în grădina Edenului. Și după aceea Dumnezeu spune că i-a dat omului să mănânce orice iarbă care face sămânță și care este pe fața întregului pământ și orice pom care are în el rod cu sămânță. Aceasta să fie hrana voastră. Deci vedeți noastră, Dumnezeu când l-a creat pe om la început pe fața pământului, Dumnezeu i-a dat omului să mănânce această alimentație. Până la potop Dumnezeu n-a îngăduit să se mănânce carne, să se mănânce anumite lucruri, fiindcă nu a fost în planul lui Dumnezeu ca să fie vărsare de sânge, să fie animale moarte, să fie animale care să sufere. Dumnezeu când a creat pământul și tot ce era pe el, animalele și celelalte lucruri, păsări, Dumnezeu le-a creat ca pământul să fie împodobit și omul să se bucure de ele, să nu fie singur. Ați văzut de multe ori că sunt oameni care se simt foarte bine când au un cățel, un pisic, chiar și un animal de povară, și eu am avut chiar un cal, o vacă, am avut capre când eram mic. Le țineam pentru hrană, dar mă bucuram foarte mult de ele. Pentru lucrul acesta Dumnezeu le-a lăsat. Dar din cauza că omul s-a încăpățânat, omul n-a vrut să asculte de Dumnezeu, omul s-a apucat până în potop să mănânce din aceste alimente pe care Dumnezeu nu le încredințease. Și totuși, după potop, Dumnezeu a îngăduit ca să se mănânce unele animale curate. De ce a îngăduit lucrul acesta? Fiindcă știa că omul, cum a făcut și înainte de potop, din cauza încăpățânării, din împietrirea inimii lui, el va continua să facă aceste lucruri. Dar vreau să vă citesc un lucru, să vedeți pentru ce a îngăduit Dumnezeu ca să se mănânce acest lucru. Și spune, voi îngădui omului să mănânce carne curată cât va trăi pe pământ, ca să îi se scurteze viața. Deci vede noastră pentru aceasta și spune că cel mai tare va putea să trăiască între 80 și 120 de ani. Deci Dumnezeu a îngăduit ca omul să mănânce această hrană care nu era făcută pentru el, care Dumnezeu nu-l destinase pentru lucrul acesta și i-a îngăduit ca să mănânce totuși, ca să-i se scurteze zilele. Cuvântul lui Dumnezeu spune destul de clar, cum pot sau ce pot face eu cel mai mult pentru a-i da slavă lui Dumnezeu și pentru binele semenilor mei? Spune că Dumnezeu pretinde ca trupul să-i fie adus ca o jertfă vie, nu ca o jertfă moartă sau pe moarte. Deci când omul este bolnav, este la o fel ca
Un mort nu poți să discuți cu el multe lucruri. Ați văzut de multe ori că se întâmplă și în familia noastră când un om este bolnav și are probleme, în momentul acela zici, lasă-l liniștit, nu poți discuta cu el, are febră, aiurează, nu gândește normal, el trebuie să se odihnească, nu e capabil să recepționeze un mesaj pe care dumneavoastră vreți să-l aveți în momentul acela cu el, o discuție și să faci acele lucruri. De aceea Dumnezeu vrea ca noi să fim sănătoși, să putem recepționa acest lucru. Ci că dacă jertfele iudeilor din vechime trebuia să fie fără cusur, să aibă Dumnezeu plăcere de a accepta o jertfă omenească plină de boală și de stricăciune, El spune că trupul nostru este templul Duhului Sfânt și ne cere să avem grijă de acest templu pentru a fi o locuință potrivită pentru Duhul Său. Deci noi trebuie să trăim sănătos, noi trebuie să mâncăm sănătos, noi trebuie să mâncăm cumpătat și să facem lucrurile acestea după voia lui Dumnezeu. Eu vă pot spune o experiență înainte de a începe aceste lucruri, ca să înțelegeți mai bine. Păcat că nu-i soția mea aici, că ea este martoră. Eu am mâncat foarte multă carne. Am mâncat lapte, am mâncat brânză. Nu e de condamnat pentru cei care mănâncă, dar Dumnezeu cere ca să putem să avem o gândire sănătoasă și o viață sănătoasă. Și eu i-am spus soției mele așa, eu niciodată nu mă voi lăsa de carne și când voi muri vreau să mor cu carnea în dinți, fiindcă cea mai bună dintre alimente este carnea, dar îmi pare rău că atunci m-am grăbit și am zis lucrul acesta, fiindcă am păcătuit împotriva lui Dumnezeu și am făcut lucruri care nu trebuia. Dar Dumnezeu a lucrat în așa fel încât am putut să fac lucrul ăsta și la ora actuală nu mănânc așa ceva. Am 8 ani de zile, am plecat pe 9 ani, după aceea a mai trecut timpul, am văzut ceea ce spune Dumnezeu, n-am mâncat nici lapte, brânză, ouă, sunt 4 ani de zile și îi mulțumesc Dumnezeu că sunt sănătos. De ce vreau să vă spun lucrul acesta? Înainte când mâncam aceste lucruri care nu erau bune și nu erau după voia lui Dumnezeu, tot timpul aveam plasa cu pastile după mine, aveam dureri, aveam probleme, cel puțin o dată pe săptămână, chiar de 2 ori, sau la 2 săptămâni mă duceam la medic, în așa fel încât se săturase medicul de mine și spunea, băi omule, dar tu toată ziua numai pastile, vii pe fiecare săptămână, nu știu ce să-ți mai fac, nu știu ce se întâmplă cu tine, hotărăște-te într-un fel sau altul, fă ceva, dar eu nu țineam cont de lucrul acesta. Pacea Domnului, frate Gabor, o seară bună. Și nu mă lăsam de ce aceste lucruri. Dar în momentul când am început să am o alimentație după voia lui Dumnezeu, când am început să mănânc sănătos, când am început să trăiesc cumpătat după voia lui Dumnezeu, după aceea am fost după 7 ani la medic și mi-a zis medicul că el a crezut că eu am plecat, că eu nu m-am mai dus acolo la el, ce s-a întâmplat cu mine. Pe altă parte își punea întrebarea că poate am murit. Nu știa nimica despre mine și îi mulțumesc Dumnezeu că acum nu mai întrebuie așa ceva. De aceea Dumnezeu vrea ca noi să fim ca o jertfă vie înaintea Lui și să nu fim ca o jertfă moartă. Un om bolnav, un om fără vlagă în el, nu poți discuta mare lucru cu el. Nu poți face mare lucru și Dumnezeu ne cheamă la lucrul acesta. Dumnezeu vrea ca să fim capabili să stăm înaintea Lui, să recepționăm mesajul Lui și voia Sa. Și spune că toți ar trebui să fie prevăzători să-și păstreze trupul în cea mai bună stare de sănătate, pentru a putea aduce lui Dumnezeu o slujire desăvârșită și să-și facă datoria în familie și în societate. Deci dacă noi căutăm să mâncăm sănătos, atunci putem să ne păstrăm sănătatea după voia lui Dumnezeu. Vă spun că cele mai multe boli experimentate de mine în viața aceasta se datorează mâncării. La un moment ajunsasem din cauza mâncării să uit. Vorbeam cu cineva, stăteam de vorbă, nu mă deplasam mult de lângă el, puteam să fac câțiva pași mai încolo și trebuia să mă întorc înapoi, să-l întreb din nou sau trebuia să scriu pe ceva că uitam. Dar în momentul când am început să mănânc sănătos, am văzut cum memoria a început să-mi revină. Sau multe, multe alte boli care sunt din cauza mâncării. Mâncarea prea multă, mâncare nesănătoasă,
mâncare între mese, mâncare la ore târzii, lucrurile acestea nu fac bine. Și de aceea Dumnezeu zice ca noi să avem un trup sănătos și să fim prevăzători în lucrul acesta. Spune că boala este cauzată de încălcarea legilor sănătății. Ea este rezultatul violării legilor care guvernează organismul omenesc. Deci Dumnezeu a lăsat două legi. A lăsat legea morală, după care trebuie să ne coordonăm și să avem o viață morală față de Dumnezeu, dar a lăsat niște legi ale sănătății. Și în momentul în care eu încalc aceste legi ale sănătății, atunci eu încalc legile de Dumnezeu. Fiindcă porunca spune destul de clar să nu ucizi. Și în momentul când eu fac aceste lucruri și mă îmbolnăvesc și chiar la unii dintre noi se produce moartea, eu atunci sunt un încălcător al legii lui Dumnezeu. Noi trebuie să mâncăm sănătos. Pot să vă dau de exemplu, alt exemplu, o mașină care este creată de fabricant, ea este făcută în așa fel încât să meargă cu benzină. Mulți dintre dumneavoastră știți lucrul acesta. La un moment dat, unii dintre oameni zice, uite, ca să economisez bani, eu vreau să-i pun instalație de GPL, că voi consuma mai puțin, cheltui bani mai puțin și atunci eu am un câștig. Pe o parte ai un câștig pe moment, că tu nu câștigi bani mulți, dar motorul mașinii și celelalte piese nu durează atât cât ar trebui și atunci motorul acesta se poate fărâma mai repede, nu duce nici jumătate din cât ar trebui să ducă și atunci ar trebui locuit. Așa se întâmplă și cu omul. Dacă Dumnezeu ne-a creat și ne-a dat această alimentație, atunci noi putem să trăim sănătos, putem să ne prelungim viața și putem să avem o gândire normală și curată înaintea lui Dumnezeu. Spune că boala este cauzată de încălcarea acestor legi și atunci nu suntem noi în cel mai mare adevărat sens al cuvântului călcători al legii lui Dumnezeu. Ba da, dragii mei, noi suntem călcători al legii lui Dumnezeu atâta timp cât noi ne socotim aceste lucruri. Dumnezeu spune că omul trebuie să facă o reformă în viața lui și să schimbe tot ce este greșit și să înceapă un nou început. Eu când eram copil și auzeam pe cineva că nu mănâncă aceste lucruri, mă gândeam că este zgârcit. Mă gândeam la tot felul de lucruri pe care mi le imaginam eu în momentul acela și chiar pe bunica mea, chiar pe mine auzeam zicând lucrurile acestea. Asta nu mănâncă lucrurile acela, că e zgârcit, strânge bani. Dar dacă ai sta să te gândești, la un moment dat consumi mai mulți bani, așa, dar ești mai sănătos. Se zice o vorbă în popor că de câte ori te zgârcești la un lucru ca să-l iei mai ieftin, la un moment dat a ajuns să-l cumperi mai scump, să plătești mai mult decât trebuie. Așa se întâmplă de multe ori și în viața noastră. De aceea Dumnezeu zice ca noi să nu fim niște încălcători ai legii sale, ci că Dumnezeu ne-a dat o lumină ca să strălucească asupra noastră. În ultimele zile ale Pământului, când negura spirituală cuprinde oamenii și spune că această întunecime s-a adunat peste generații din trecut, din cauza îngăduinței poftei. Când omul poftește și mănâncă ceea ce nu trebuie, mănâncă cât nu trebuie și face aceste lucruri, la un moment dat, din cauza mâncării, poți să gândești lucruri care duc la curvie, care duc la crimă, care duc la furt, care duc la ură, care duc la repădare de Dumnezeu, care duc la a nu mai avea dragoste, a nu mai iubi, avea un comportament foarte irascisibil și răutăcios. Eu mi-aduc aminte, se întâmpla lucrul acesta și încă mai am de lucrat la caracterul meu cu ajutorul Dumnezeu, dar în momentul când mâncam lucruri care nu erau după voia lui, aveam un comportament foarte rău, foarte urât. Mă comportam altcumva. Mă gândeam că Dumnezeu nu e nicio problemă, mă iartă așa, mă primește așa, ăsta să fie păcat, ăsta să fie greșeala. Nu luam în considerație nicio lumină care venea de la Dumnezeu, care mă avertiza și îmi spunea, nu luam în seamă nicio mustrare, nu luam în seamă nimic din ceea ce venea de la Dumnezeu, chiar nici de la oameni.
Și în momentul când noi lăsăm ca lumina aceasta care vine de la Dumnezeu să dea acest întuneric, să dea la o parte această viață trăită, moștenită prin familie, Dumnezeu dorește ca să... E greu, dar cu ajutorul Dumnezeu nimic nu poate fi greu. Și când veți depăși această stare grea din viața dumneavoastră, să depășiți aceste lucruri, să vedeți câtă binecuvântare, câtă bucurie, cât de fericiți o să fiți și cât de bine o să vă simțiți. Ci că cu înțelepciune Dumnezeu a intenționat să-și aducă poporul într-o poziție în care vor fi despărțiți de lume, în spirit și în practică. Deci Dumnezeu dorește ca poporul Dumnezeu nu numai să fie deosebit printr-o zi sau prin anumite reguli, dar El vrea ca și prin alimentație noi să fim separați de oameni, să nu fim la fel ca ei, să nu mâncăm ce mănâncă ei, să nu avem aceleași practici, că dacă noi vom avea aceleași practici și aceeași alimentație și aceeași trai ca oamenii din jurul nostru, vreau să vă citesc ceva să vedeți ce spune aici. Că noi vom putea fi conduși atât de ușor la idolatrie și să ajungem mânjiși de stricăciune cele mai răspândite ale acestui veac. Deci vedeți ce se întâmplă. În momentul când tu nu te stăpânești la anumite lucruri, ești îndemnat să faci altele și mai grave, și mai rele. Și idolatria poate să fie nu numai închinare la alți dumnezei, dar poate să fie închinare la pântece. Nu te poți opri, nu te poți înfrâna. Nu poți asculta de Dumnezeu, fiindcă tu dorești din ce în ce să faci mai mult lucrul acela. Și e adevărat. De ce aș fi mâncat anumite lucruri, de aceea le doream mai mult și pur și simplu nu venea să le dau la o parte niciodată din viața mea. Și de aceea Dumnezeu zice ca noi să avem grijă ca să nu fim depărtați, să nu fim mânjiți de stricăciuni și să nu fim împinși pe altă cale decât pe ceea ce o cere Dumnezeu de la noi. Spune că pentru păstrarea sănătății este necesară o cumpătare în toate lucrurile. Nu numai mâncare, că mulți înțeleg greșit. Eu vreau să fac o reformă înaintea lui Dumnezeu, dar nu mai mănânc carne, de exemplu. Și omul se pune și mănâncă ciorbă de cartofi toată viața sau mănâncă ciorbă de roșii toată viața până ajunge la medic și se îmbolnăvește. Fiindcă el nu știe ceea ce să mănânce. Tu trebuie să fii cumpătat, să știi să le ordonezi, să știi să trăiești în așa fel în care să nu-ți producă necazuri și probleme. A trăi sănătos după voia lui Dumnezeu nu înseamnă nu mai mănânc lucrul ăsta, dar mănânc pe celălalt și merg cu acela zi de zi. Și aici spune că cumpătarea noastră trebuie să fie în mâncare, în băutură, dar și muncă. Alții muncesc peste măsură. Degeaba încerc eu să mănânc sănătos dacă eu muncesc foarte mult. Muncesc ore peste program, vin târziu acasă, plec de noapte de acasă. Niciodată nu mai am timp de mine și sănătatea mea va fi periclitată și va fi un pericol foarte mare pentru mine. Și spune că Dumnezeu vrea ca noi să fim curați și plăcuți înaintea Lui. Și spune că niciunul din cei ce mărturisesc evlavia să nu privească în mod indiferent sănătatea corporală și să nu se amăgească în credința că necumpătarea nu este deloc un păcat și că nu le va afecta spiritualitatea. Există o relație strânsă între natura fizică și cea morală. Auziți ce spune cuvântul Dumnezeu? Să nu credem niciodată că lucrul acesta nu ne va afecta. Ne va afecta foarte mult. Cum v-am spus mai devreme, propria mea experiență o spun, că priveam păcatul cu alți ochi pe care nu-l credeam că e păcat, consideram că lucrul ăla e mai bun decât trebuie și nu era bun și făceam multe lucruri împotriva voinței lui Dumnezeu și ceea ce încerea Dumnezeu. De aceea spune că să avem mare grijă că ne va afecta spiritualitatea și atunci spiritualitatea noastră nu va putea să fie bună dacă nu va fi o relație strânsă între natura fizică și cea morală. Trebuie să fie amândouă, să meargă pe aceeași cale, să meargă mână în mână, ne cere Dumnezeu. Și auziți ce spune? Încălcarea legii fizice este încălcarea legii lui Dumnezeu. Creatorul nostru este Iisus Hristos. El este autorul făpturii noastre. El a creat structura omenească. El este autorul legii fizice. Tot așa cum este autorul legii morale. Iar făptura umană,
care este nepăsătoare și nesăbuită în privința obiceiului și practicilor legate de sănătate și viața sa fizică, păcătuiește împotriva lui Dumnezeu. Deci vedeți, aceste legi morale și fizice, Dumnezeu le-a creat. Dumnezeu le-a înfăptuit pentru noi, ca noi să putem să fim sănătoși. Cum vă spuneam, e foarte greu, e foarte greu ceea ce vă spune dumneavoastră acum, poate la unii dintre dumneavoastră vi se par niște bazme, niște aiureli, vi se par niște povești de a fost odată ca niciodată sau cine știe de unde sunt venite, fiindcă așa am fost obișnuiți, așa am trăit și noi dacă am avut o viață depărtați de Dumnezeu, o viață care nu s-a supus legii lui Dumnezeu și regulilor Dumnezeu, noi nu înțelegem lucrul acesta, e greu. Noi trebuie să ne rugăm la Dumnezeu ca Dumnezeu să ne dea putere, să ne dea înțelepciune, să ne binecuvânteze în așa fel încât să înțelegem lucrarea pe care El o dorește în dreptul nostru. Fiindcă mai târziu vom vede de ce este nevoie să facem lucrul acesta. Este nevoie gravnică, urgentă în timpurile acestea, fiindcă timpul se scurtează, timpul se va încheie și Dumnezeu vrea ca noi să fim pregătiți pentru lucrul acesta. Și spune că o încălcare continuă a legilor firii este o încălcare neîncetată a legii lui Dumnezeu. Actuala apăsare a suferinței și chinului sufletesc pe care le vedem peste tot, deformitatea, senilitatea, boala, imbecilitatea, care au umplut acum lumea, fac din aceasta în comparație cu ceea ce ar putea să fie și ceea ce a intenționat Dumnezeu ca ea să fie o leprozerie, iar cei din generația actuală sunt slabi în ce privește puterea mentală, morală și fizică. De aceea oamenii merg din ce în ce mai rău și ei nu se supun lui Dumnezeu, nu au stăpânire fiindcă ei încalcă aceste lucruri. Și deci când noi încălcăm aceste lucruri, putem să fim bolnavi de tot felul de lucruri. În primul rând, chinul sufletesc, care numai Dumnezeu ne-l poate alina și numai Dumnezeu ne poate da acest, ne poate îndepărta acest chin sufletesc dacă trăim sănătos, ca să putem să comunicăm cu El. Celelalte lucruri spune deformitatea, sunt oameni deformați în tot felul de lucruri, în tot felul de au tot felul de malformații, și în primul rând, nu numai fizice, dar și mentale, spune că senilitatea, imbecilitatea, omul ajunge să fie un becil, să nu mai aibă respect, să nu mai aibă nimic pentru cel, să nu mai simtă nimic pentru cel din jurul lui. Și Dumnezeu spune că nu vrea ca noi să fim slabi morali, ca puterea noastră mentală să fie ridicată la gradul pe care ni l-a dat Dumnezeu de la început. Spune că Dumnezeu dorește ca oamenii care slujesc pe El să fie cap și nu coadă. Spune ca oamenii aceștia să fie binecuvântați și să beneficieze de tot ceea ce a dorit Dumnezeu pentru noi și vrea ca Dumnezeu să ni le dăruiască și în momentul acesta, dar noi le refuzăm. Îngăduința excesivă în ceea ce mâncăm, ceea ce bem, în dormit sau în ceea ce privim, este un păcat. Deci toate aceste lucruri e păcat. Că de multe ori zicem că e păcat dacă calci legile, poruncile lui Dumnezeu, de exemplu. Nu fur, nu curvesc, nu mint, nu mărturisesc strâmb, nu pofte nevasta nimănui, mă închin la Dumnezeu, ascult. Dar problema este că aceste lucruri este un păcat înaintea lui Dumnezeu. Este un păcat, oameni buni. Fiindcă noi când facem lucrul acesta și nu trăim cum trebuie, îl jefuim pe Dumnezeu de stăpân și de părinte al nostru și El nu poate să stăpânească asupra noastră așa cum ar dori El. Și de aceea Dumnezeu ne cheamă ca noi să ne schimbăm acest comportament. Ia auziți și dumneavoastră, Dumnezeu notează păcatul îngăduinței de sine. Atunci când noi nu ne stăpânim și căutăm să ne împlinim poftele noastre, gusturile și plăcerile noastre, Dumnezeu notează. Și într-o bună zi, când Dumnezeu vrea să-ți vorbească și Dumnezeu a dorit să-ți transmită un mesaj, dacă tu nu ai trăit sănătos și nu ai fost capabil să recepționezi acel lucru și să-l primești și să-l pui în aplicare în viața ta din partea lui Dumnezeu, Dumnezeu notează lucrul acela. Și dacă noi nu ne depărtăm de ele, atunci Dumnezeu
va ține cont într-o bună zi de aceste lucruri. Și Dumnezeu nu vrea să țină cont de aceste lucruri. Dumnezeu vrea ca să ni le șteargă, vrea să ne primească și să fim curați înaintea Lui. O mare parte din toate neputințele care afectează familia omenească constituie rezultatul propriilor obicei greșite ale oamenilor din pricina ignoranțelor voite sau din cauza nesocotirii luminii pe care a dat-o Dumnezeu în legătură cu legile făpturilor lor. Deci Dumnezeu ne-a dat aceste lucruri, dar problema este că neputințele care ne afectează pe noi ca oameni este un rezultat al obiceiurilor greșite. Dar de multe ori eu sunt greșit și Dumnezeu nu ține cont dacă eu sunt greșit. Problema este că Dumnezeu va ține cont când eu ignor și nu iau în seamă aceste lucruri. Și Dumnezeu zice, nu le ignora. Gândește-te bine la ceea ce faci, fiindcă lucrul acesta te poate costa viața veșnică. Te poate costa ruperea de Dumnezeu pentru totdeauna și tu vei trăi în continuare în păcat, crezând că îi slujești Dumnezeu, dar în realitate tu nu îi slujești lui Dumnezeu. Și vom vedea spre sfârșit de ce Dumnezeu ne cere lucrurile acestea. Ci că inimii nu este cu putință să-și păstreze consacrarea față de Dumnezeu în timp ce este îngăduită pofta desfrânată, un trup îmbolnăvit și un intelect tulburat din cauza unei îngăduiri neîncetate a poftei vătămătoare. Fac imposibilă sfințirea trupului și a spiritului. Deci vedeți noastră, când noi ne îngăduim aceste lucruri, această poftă desfrânată, atunci noi păcătuim împotriva lui Dumnezeu. Și ele fac imposibil sfințirea trupului și a spiritului nostru. De exemplu, mi-aduc aminte, chiar dacă nu mai mâncam celelalte, cum spune Biblia, să nu mai mănânci și alimente necurate, dar mâncam pe celelalte și mai ales mâncam mult, mâncam și între mese, nu mă puteam stăpâni niciodată, fiindcă eu nu m-am învățat să mă stăpânesc. Și atunci tot timpul eram hai-hui, parcă pur și simplu nu gândeam, mergeam mai rău ca un om beat. Să știți că de multe ori poți să fii mai distrus la minte și confuz decât un bețivan. Măcar bețivanul este pe moment, atunci cât este beat, când se trezește, totuși parcă își mai revine din starea în care este. Dar când un om mănâncă peste măsură, mănâncă mult, mănâncă între mese, mănâncă ceea ce nu trebuie, mănâncă seara târziu și se culcă cu stomacul plin de fiecare dată, ăsta nu se trezește niciodată. Mintea lui este bolnavă, mintea lui este senilă, el nu are o gândire corectă și clară înaintea lui Dumnezeu. Este o datorie aceea de a ști cum să ne păstrăm trupul în cea mai bună stare de sănătate. Și este o datorie sacră aceea de a trăi la nivelul luminii pe care a dat-o Dumnezeu în durarea sa. Dacă închidem ochii la lumină de teamă că o să ne vedem greșelile pe care nu suntem dispuși să le părăsim, păcatele noastre nu sunt micșorate, ci devin mai mari. Auziți și noastră, Dumnezeu face un apel la noi și spune că dacă noi închidem ochii acum și nu vrem să luăm o hotărâre în privința aceasta, să ascultăm de El, păcatele noastre nu se micșorează. Păcatele noastre vor crește, vor deveni mai mari. Și în momentul când tu te încăpățânești și nu vrei să faci un lucru la momentul potrivit, vine momentul când vei face altele și mai mari. Fiindcă dacă nu e în considerare păcatul și avertizarea pe care spune Dumnezeu și tot o respingi de fiecare dată, vine momentul când vei considera lucrul acela că nu e păcat, vei merge și cu altul că nu e păcat și uite așa vei da păcat după păcat până când viața ta va fi distrusă și nu va mai fi după voia lui Dumnezeu. Dacă într-o situație ne întoarcem de la lumină, o vom nesocoti și în alta. Auziți ce spune? Exact ce spuneam mai devreme. Dacă noi ne întoarcem de la aceasta și nu vrem să o primim, la momentul respectiv când va veni alta, noi nu vom mai lua în considerație și nu vom asculta de Dumnezeu. Este un păcat tot atât de mare să călcăm legile ființei noastre ca și acela de a călca una din cele 10 porunci. Căci nu putem face una sau alta fără să călcăm legea lui Dumnezeu. Dacă vă aduceți aminte ce spuneam mai devreme,
Călcăm legile fizice, călcăm legile lui Dumnezeu, călcăm poruncile lui Dumnezeu. Suntem într-o situație în care noi nu vom putea să ne stăpâni. Și vom merge în continuare în felul acesta. Omul a fost lucrarea care a încununat creația lui Dumnezeu, făcută după chipul lui Dumnezeu. Și gândind anume să fie o reprezentare a lui Dumnezeu. Deci Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea sa. Dumnezeu a avut prin noi ca să descopere cu adevărat o reprezentare a caracterului său pe parte religioasă, dar și pe parte fizică. Și spune așa, omul este foarte drag lui Dumnezeu, pentru că a făcut după propria sa, pentru că el este făcut după propria sa înfățișare. Acest lucru ar trebui să ne întipărească în minte cât este de important să învățăm pe alții prin percep și exemplu personal despre păcatul întinării trupului prin îngăduința apetitului sau prin orice altă practică păcătoasă. Trup care a fost conceput pentru a reprezenta pe Dumnezeu în lume. Deci Dumnezeu când l-a creat pe om, l-a creat pe om ca el să fie reprezentantul lui Dumnezeu pentru lumea aceasta. Să fie reprezentantul lui Dumnezeu pentru lumile celelalte, pentru întreg universul, dragii mei. Dumnezeu ne-a creat, n-am mai auzit și nu știu cum sunt create celelalte ființe, în ce fel. Dar Dumnezeu vorbește despre noi ca oameni pe pământ că suntem după chipul și asemănarea sa. Și Dumnezeu ne-a creat din țărna pământului și ne-a dat dreptul să fim fii ai săi, ca și când am fi născut de Dumnezeu, doar că am fost creați prin cuvântul său din țărna pământului. Și un fiu trebuie să-și reprezinte tatăl, trebuie să-și reprezinte familia. Dacă noi ne tragem dintr-o familie din Dumnezeu, hai să reprezentăm pe Dumnezeu prin viața noastră. Dar nu putem reprezenta pe Dumnezeu prin viața noastră când eu trăiesc pe pământul acesta, de multe ori mă scuzați că spun lucrul acesta, ca animalele. Animalele sfârtecă tot, animalele mănâncă tot, la orice oră îi dai să mănânce, mănâncă, el nu are stăpânire de sine, nu-l interesează, chiar de multe ori și animalele sunt mai cumpătate. Că în momentul în care se satură, se oprește. Dar noi de multe ori suntem sătui, mâncăm peste măsură, mâncăm prost, amestecăm una cu celălaltă, nici nu mai știm ce mai este în stomacul nostru și vrem după aceea să gândim sănătos și frumos înaintea lui Dumnezeu. Nu putem să facem lucrul acesta. Și spune că această practică păcătoasă nu poate să fie un concept pentru a-L prezenta pe Dumnezeu în lumii acesteia. Unii și îngăduie pofta desfrânată ca să lupte împotriva sufletului și este neîncetat o piedică pentru înaintarea lor spirituală. Ei au necurmat o conștiință care îi acuză și sunt gata să se simtă jigniți dacă sunt spuse adevăruri directe. Se condamnă singuri și simt că subiectele au fost alese special ca să atingă situația lor. Mi s-a întâmplat și mie de multe lucruri acesta. Înainte, în primul rând, vorbesc de mine și după aceea vorbesc și de ceilalți. Când cineva îmi zicea, măi omule, nu mai mânca așa, uite așa, ia mai lasă-mă în pace, vezi tu de treaba ta, mă înveți tu pe mine, îmi spui tu, tu crezi că eu nu știu, tu veni și acum să mă judeci pe mine, să mă condamn pe mine, ce lovești în mine. Ați văzut ce face omul? Când Dumnezeu vrea să-ți tragă un semnal de alarmă, că nu e bine ceea ce faci, nu e bine cum trăiești, atunci simți că toate lucrurile acestea lovesc în tine, parcă personal ar avea ceva cu tine ca să te judece, să te coboare, să te doboare din starea și din situația în care ești. Dar nu e adevărat lucrul acesta. Dumnezeu vrea să faci o schimbare. Dumnezeu te iubește, Dumnezeu te dorește. Dumnezeu vrea să reprezinți pe El ca și Dumnezeu la un moment dat să te înalțe, să te reprezinte în fața îngerilor și în fața lumilor necăzute în păcat. Spune că părăsesc strângerea la o altă, căci în felul acesta conștiințele lor nu sunt atât de tulburate. Curând pierd interesul pentru adunări și iubirea lor față de adevăr. Și dacă nu se vor schimba tot, dar se vor întoarce și vor lua poziția alături de ceata răzvătită care se află sub steagul cel negru al lui Satana. Deci pentru moment, omul totuși mai are protecția lui Dumnezeu. Omul este forțat, dar nu în așa fel încât ca să-i forțeze conștiința.
Satana forțează prin anumite acțiuni, prin anumite slăbiciuni ale tale pe care le cunoaște și te face în așa fel încât să iei o hotărâre pentru el și nu pentru Dumnezeu. Dar va veni un moment când doar cei care vor trăi după voia lui Dumnezeu, care vor fi pregătiți să asculte mesajul lui Dumnezeu și lumina lui Dumnezeu, solia lui Dumnezeu, și doar aceia vor putea fi întăriți și ajutați la momentul potrivit de Duhul lui Dumnezeu ca să poată să depășească aceste lucruri. Dar dacă noi nu facem aceste lucruri acum, va veni momentul când noi nu vom mai putea schimba nimic. Noi nu vom mai putea face nimic, și atunci spune, auziți noastră, că vom trece sub steagul cel negru al lui Satana. De acolo nu ne va mai putea scăpa nimeni niciodată când lucrurile astea se vor încheia. Dacă aceștia vor răstigni poftele carnale care se ruptă împotriva sufletului, vor ieși de pe cale, acolo unde săgețile adevărului vor trece pe lângă ei fără să-i atingă. Însă în timp ce își îngăduie apetitul desfrânat și își îngrijesc astfel cu grijă idolii, se fac ei înșiși o țintă pe care să o lovească săgețile adevărului. Iar dacă adevărul va ajunge cumva să fie rostit, ei sunt neapărat răniți. Deci vedeți dumneavoastră ce se întâmplă. Vei ieși după calea lui Dumnezeu, vei îngriji cu adevărat prin desfrâul tău de idolii tăi pe care tu ții de ei și în momentul acela tu vei fi rănit și te vei întoarce împotriva lui Dumnezeu, fiindcă nu-ți va conveni ceea ce spune dacă nu te pregătești. Spune că reforma sănătății este o ramură a marii lucrări care trebuie să pregătească un popor pentru venirea Domnului. Aceasta este tot atât de strâns legată de solia celui de-al treilea înger, cum este mâna față de trup. Legea celor 10 porunci a fost privită cu superficialitate de către om, însă Domnul nu a venit să-i pedepsească pe călcătorii legii fără a le trimite mai înainte o solie de avertizare. Deci, vedeți dumneavoastră, Dumnezeu nu ne va pedepsi înainte de a ne avertiza. Dumnezeu nu ne va pedepsi până nu ne va pune în față tot ceea ce trebuie să facem. Uitați-vă dumneavoastră cât de bun e Dumnezeu. Că oamenii te-ar pedepsi pe loc. Dar Dumnezeu, când vede că păcătuiești, ți-aduce o înștiințare, ți-aduce o avertizare, îți dă timp să te gândești, îți dă timp să te hotărăști, îți lasă ani, la mulți dintre noi Dumnezeu ne lasă ani. Unii trăiesc 80, 90, 70, ai ani în față în care tu te poți pregăti, în care tu te poți curăți ca să poți să slujești pe Dumnezeu. Bărbații și femeile nu pot încălca legea cea suverană care guvernează organismul omenesc, îngăduindu-și un apetit stricat și patini depravate fără a încălca și legea lui Dumnezeu. De aceea El a îngăduit ca lumina reformei sănătății să strălucească asupra noastră, ca să ne putem vedea păcatul când violăm legile pe care El le-a stabilit în ființa noastră. Vă spun un singur lucru, o mărturie personală pe care dacă o veți pune în practică și îi veți da atenție, hai să vedeți că aici am dreptate. Multe păcate care țineam înainte de ele. De multe ori mă plecam pe genunchi înainte de a mă culca. Plângeam înaintea lui Dumnezeu, îi mărturiseam păcatul și îmi ceream iertare și îi promiteam că nu voi mai face lucrul acela niciodată și Dumnezeu să mă ierte. Spuneți-mi dumneavoastră, ce credeți că făceam a doua zi? Același lucru făceam. N-aveam putere să-l părăsesc. N-aveam putere să mă depărtez de el și să-l dau la o parte din viața mea. Și de fiecare dată îl nesocoteam pe Dumnezeu și îl bajocoream, fiindcă în primul rând eram un mincinos. Și ce făceam în momentul când eram mincinos? Încălcam porunca care spune să nu minți. Fiindcă eu nu mă puteam, nu aveam putere, nu aveam suficientă putere și Duhul Dumnezeu nu putea să lucreze în viața mea, fiindcă eram debil, nu eram normal. Că dacă eram normal, atunci el putea să îmi vorbească și să-mi dea putere ca să părăsesc aceste lucruri. Dar în momentul când eu am început să trăiesc sănătos, știți ce s-a întâmplat cu mine în momentul când am văzut din nou aceste păcate în viața mea, care am ținut am de zile de ele? Le-am părăsit fără să-mi dau seama. Nu mai plângeam ca un nebun înainte
ca să-mi cer iertare, ca Dumnezeu să mă ajute să mă ierte, să-L părăsesc. Și în momentul când m-am dus la Dumnezeu și i-am cerut putere și i-am mărturisit lucrul ăsta și am auzit vocea lui Dumnezeu și înțelegeam de fiecare dată când studiam cuvântul Dumnezeu că Dumnezeu îmi vorbește, am putut să iau hotărâri mai repede ca niciodată și să-L părăsesc lucrul ăla ca și când n-ar fi existat atâția ani în viața mea. De aceea Dumnezeu spune că noi, dacă nu facem lucrul acesta, vom încălca în continuare. Vom încălca în continuare. Ci că Adam și Eva au căzit din cauza unui apetit nestăpânit. Ați văzut și noastră. Adam și Eva nu au mâncat carne, nu au mâncat lapte, nu au mâncat ouă, nu au mâncat lucruri care sunt ca acum făcute, prăjituri, torturi, zahăr sau tot felul de lucruri care erau. Au mâncat dintr-un pom. Și gândiți-vă că în grădina Edenului avea mii, poate, de pomi. Nu știu câți erau. Era o grădină foarte mare. Dar din cauza că nu și-a stăpânit apetitul, s-a dus și a mâncat dintr-un pom pe care Dumnezeu și l-a rezervat. Nu pomul în sine a avut ceva. Problema este că nu i-a dat ascultare lui Dumnezeu și nu l-a crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Când nu te stăpânești, atunci nu-L mai crezi pe Dumnezeu și faci ceea ce crezi tu că este mai bine și îl dai la o parte pe Dumnezeu din viața ta. Ci că neștiința nu mai este astăzi o scuză pentru încălcarea legii. Lumina strălucește clar și nimeni nu trebuie să fie neștiuitor, căci însuși Marele Dumnezeu este instructorul omului. Deci, vedeți dumneavoastră, Dumnezeu ne instruiește. Lumina avem. Nu putem să spunem noi că în timpul de astăzi oamenii nu au de unde să cunoască. Măcar în epoca primitivă și în timpurile trecute, Biblia era ascunsă de ochii oamenilor. Legile sănătății, atâtea scrieri pe care Dumnezeu ni le-a dat, nu le avea la îndemână. Dar eu zice noastră ce spune, neștiința nu mai este o scuză pentru încălcare, fiindcă lumina lui Dumnezeu strălucește. Strălucește clar și nimeni nu poate să fie neștiutor, căci însuși Dumnezeu, Marele nostru instructor, este alături de noi. El conduce toate aceste lucruri. Acum noi ce facem cu ele? Le dăm la o parte? Sau de multe ori auzi pe cineva că zice, mai bine să nu știu, că nu e păcat când nu știi decât că atunci când știi. Nu e adevărat. E păcat când știi și nu faci, dar e păcat când tu nu vrei nici să știi ceea ce vrea să spună Dumnezeu. Aia e problema cea mai gravă. Și Dumnezeu ne cheamă ca noi să nu rămânem în această indiferență și să cercetăm ceea ce vrea Dumnezeu să ne spună. Ci că toți suntem îndatorați prin obligațiile cele mai sacre adevărate experiențe pe care ne-o dă Dumnezeu acum în privința reformei sănătății. El dorește ca marele subiect a reformei sănătății să fie fluturat pretutindeni, căci astfel le este cu neputință bărbaților și femeilor, cu toate obiceiurile lor păcătoase care îi excită creierul și distrug sănătatea, să înțeleagă adevărurile sacre prin care urmează să fie sfințiți, rafinați, înălțați, făcuți și demni de societatea îngerilor cerești în împărăția slavii. Auziți noastră, dacă noi nu acceptăm aceste lucruri, este cu neputință ca Dumnezeu să ne schimbe. Și dacă Dumnezeu va veni în curând să-și ia un popor de pe pământul acesta și eu nu sunt sfințit, eu nu sunt rafinat, eu nu sunt înălțat și nu sunt făcut demn pentru această societate, voi putea eu să stau în prezența lui Dumnezeu? Voi putea eu să stau eu în prezența acestor ființe sfinte și necăsite în păcat? Nu pot. Spuneam odată, dacă vă aduceți dumneavoastră aminte, într-o prezentare a mea sau în unele predici, exact cum este și pe pământul acesta. De exemplu, ca să poți să urci de la o clasă de jos la clasa de societatea înaltă, trebuie să faci niște pregătiri. Trebuie să înveți cum să servești, să bei ceva, cum să mănânci, cum să te închini, cum să calci, cum să te întorci, cum să fii îmbrăcat, să fii prezentabil. Fiindcă tu nu vei putea merge acolo dacă nu ai un comportament așa. Toți vor râde de tine, toți te vor da la o parte. Sau chiar dacă nu vor face lucrul acesta, nimeni nu te va băga în seamă. Și vei putea tu să stai în mijlocul acestor oameni dacă tu nu ai această pregătire după cum se cere? Nu! Așa se întâmplă și la Dumnezeu. Nu că Dumnezeu n-ar vrea.
Dar eu nu sunt pregătit, nu sunt rafinat, nu sunt șlefuit ca eu să stau în compania lui Dumnezeu și în compania ființilor necăzute în păcat. Și de aceea Dumnezeu spune, lasă toate aceste lucruri, dă-le la o parte ca ele să nu cercite creierul, să nu-ți distrugă sănătatea, ca tu să poți înțelege adevărul pe care eu ți-l prezint. Fiindcă eu îți doresc binele, îți doresc sănătatea, eu nu-ți doresc răul. Ci că trebuie agitat marele subiect al reformei și conștiința oștei trebuie să fie trezită. Solia trebuie însoțită de cumpătare în toate lucrurile pentru a întoarce pe poporul Dumnezeu de la idolatrie, de la lăcomie, de la extravaganțele manifestate în îmbrăcăminte și alte lucruri. În momentul când tu nu trăiești sănătos, devii extravagant și în alte lucruri. Și în îmbrăcăminte, ești lacom, ești idolatru, nu mai ajut pe cel bolnav, pe cel necas, pe cel în suferință, că devii zgârcit. Ai tot felul de probleme pe care Dumnezeu zice, dă-le la o parte. Dacă ne creăm un apetit stricat, violăm legile ființei noastre și ne asumăm răspunderea pentru că am abuzat de corpurile noastre și că am adus boala asupra noastră. Deci noi vom fi responsabili înaintea lui Dumnezeu. La fel cum spuneam mai devreme și cu mașina, în momentul când tu ai luat-o în primire, dacă tu ai abuzat de ea și n-ai respectat ceea ce s-a spus în timpul garanției, tu vei pierde garanția. Ești responsabil de toate aceste lucruri și vei plăti din buzunarul tău, vei munci ca tu să ți-o repari, fiindcă ei nu ți-o vor face. Așa cum Dumnezeu a făcut aceste corpuri și le-a dat o garanție, le-a dat anumite indicații pentru a le întreține și a funcționa în parametri stabiliți de Dumnezeu, noi vom fi responsabili atunci. Dumnezeu nu mai e responsabil. Și noi vom da socoteală lui Dumnezeu că aceste corpuri, aceste trupuri care ni le-a încredințat să avem grijă de ele, atunci Dumnezeu ne va judeca pentru lucrul acesta. Ci că nepăsarea cu care mulți au tratat cărțile de sănătate și o zignire la adresa lui Dumnezeu a despărțit lucrarea privitoare la sănătate de marele corp al lucrării nu este după rândul la Dumnezeu. Nu este de ajuns numai să citim Biblia, oameni buni. Trebuie să studiem și aceste cărți. Trebuie să avem grijă de sănătatea noastră. Că la un moment dat ajungi să spui că eu nu înțeleg Biblia. Eu nu înțeleg. Fiindcă Biblia e greu de înțeles. Biblia vorbește în fel și fel de forme care eu nu pot concepe cu mintea mea. Păi eu nu pot concepe cu mintea mea. Fiindcă eu în momentul când o citesc și dacă mintea e bolnavă și întunecată de tot felul de mâncăruri și de băuturi, și la timpul potrivit și la momentele potrivite, atunci dacă ea este întunecată, Dumnezeu nu mai poate vorbi. Nu mai poate lumina ca eu să înțeleg cuvântul lui Dumnezeu. Lucrarea sănătății, a reformei acesteia, este mijlocul ales de Dumnezeu pentru reducerea suferinței în lumea noastră și curățirea bisericii sale. În momentul când Dumnezeu vrea să facă lucrul acesta, toți care vor să ia aminte, vor rămâne copii ai lui Dumnezeu, ai bisericii sale. Dacă nu, ceilalți se vor depărta. Spune că cei care sunt convertiți doar pe jumătate cu privire la alimentația sănătoasă, acestea în curând vor părăsi poporul lui Dumnezeu. Vei da adevărul la o parte, nu te va mai interesa nimic. Și uitați-vă că pe zi ce trece, oamenii cât mai mult, cât mai mult îl resping pe Dumnezeu, fiindcă nu interesează ceea ce spune Dumnezeu și interesează să mănânce cum vor, ceea ce vor, când vor. Ei nu au niciun stăpân, nu au pe nimeni. Și atâta timp cât tu nu vrei să ai un stăpân și tu nu le vrei să-L ai pe Dumnezeu de stăpân, atunci tu faci ceea ce vrei, ce te taie capul. Și ăsta e un lucru foarte greu. Ci că Dumnezeu a dat primilor noștri, părinți, hrana pe care a rânduit-o pentru neamul omenesc. A fost împotriva planului sale ca să ia viața vrinei din creaturile lui. Nu trebuia să existe moarte în Eden. Dar din cauza păcatului, omul a trebuit să ia moartea animalului, să o aducă jertfă. Și după toate acestea, că animalul trebuia nimicit, se lua viața unui animal pentru jertfă, omul a ajuns să omoare animale atât de multe și să mănânce, să satisfacă poftele în fel și chip.
și să nu asculte de Dumnezeu sub nicio formă. Noi credem că un animal care nu are mintea noastră și judecata noastră nu sufere, sufere foarte mult și Dumnezeu suferă pentru lucrul acesta, fiindcă El i-a dat viață și noi nu i-am dat viață. Domnul intenționează să-și aducă poporul să trăiască din nou cu legume, fructe și cereale simple. Eu când aveam 20 și ceva, 30 de ani și mâncam tot felul de lucruri rele, eram mai slab la putere ca acum. Eram mai slab. Vă spun sincer că acum, la vârsta care am, că mai am puțin și mă apropii de 50 de ani, și vă spun sincer că nu mă pun cu unul de 20 de ani. Și ăla de 20 de ani de obi merge pe lângă mine, suflă, n-are putere, n-are mii, sau la 25 de ani. Deci Dumnezeu ne cheamă să vedem câtă binecuvântare avem. Să vedem cu câte lucruri ne poate înzestra Dumnezeu pe care să ne putem bucura. Dragii mei, poți să mănânci ce vrei, poți să trăiești cum vrei, că ești tânăr și încă mai poți duce lucrurile acestea. Dar vine un moment când vei îmbătrâni, va trece anumiți ani, va trece o anumită vârstă și nu vei mai putea să mai ai sănătate așa cum trebuie și putere. Ce vei face la momentul acela? Vei sta să te târească unul de la umbră la soare, din casă afară și de afară în casă? Nu, dragii mei. Haideți ca, măcar când ne va îngădui Dumnezeu viață pe pământul acesta, ne bucurăm, să fim sănătoși, să mergem pe picioarele noastre, să putem să ne ducem noi, nu să ne ducă alții, nu să ne dea alții cu lingura să mâncăm, nu să gândească alții în dreptul nostru dacă pot să beau apă sau nu, dacă pot să mănânc sau nu, dacă mă îmbrac, dacă ies, dacă intru, sau ce trebuie să gândesc în momentele acelea. De aceea Dumnezeu vrea să gândim noi. Eu nu mănânc lucrul ăsta, nu mănânc sănătos ca să am o viață de 100 și nu știu cât de ani, sau de anumite lucruri. Eu mănânc așa cere Dumnezeu. Și sunt fericit și mă bucur că am un Dumnezeu așa minunat. Așa trebuie să-L priviți și dumneavoastră pe Dumnezeu. Să fiți fericiți când faceți lucrurile acestea, să vă doriți lucrurile acestea. Dar atâta timp cât veți trăi prost și nu veți asculta de Dumnezeu, nu o să fiți fericiți și nu puteți să simțiți această fericire din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu lucrează în favoarea copiilor Săi. El nu dorește ca ei să fie fără resurse. El îi aduce înapoi la dieta de la începutul omului. Dieta lor trebuie să fie alcătuită din alimente preparate din ceea ce a lăsat El. Cum citeam la început? V-am dat orice iarbă care face sămânță și care este pe fața întregului pământ și orice pom care are în el rod cu sămânță, aceasta să fie hrana voastră. Mulți oameni se tem că mor, dar nu muriți, vă spun. Că și eu la început, când am început să am o alimentație sănătoasă după voia lui Dumnezeu, credeam că mor, fraților. Simțeam că mă ia leșinul. Simțeam că nu mai văd drumul. Simțeam că până la apus îmi dam duhul. Dar nu era problema alimentației. Era problema că mintea era proastă. Și mintea a fost educată și gusturile mele în așa fel încât cerea și dorea lucrurile acelea rele. Și îmi dădea simptome de leșin, îmi dădea simptome de tot felul de lucruri ca să cred că nu e bine ceea ce fac, ca să nu cumva să las acele lucruri la o parte și să accept pe cele curate pe care le cere Dumnezeu. A trecut o lună, a trecut două, a trecut trei, de la o lună de zile am început să mă simt foarte bine, a trecut după aceea timpul, a început să îmi educ papilele gustative, gustul meu să fie altul. Am început să înțeleg ceea ce trebuie, am văzut că pot să mă mișc mai bine, pot să reacționez mai bine, pot să am o viață mai simplă, mai ușoară, mai plăcută, chiar și somnul noaptea, chiar și lucrul nu era obositor pentru mine în momentele acelea. Deci, vedeți noastră, nu o să muriți. Vă spun că nu o să muriți și nu o să întâmplă nimic. Dacă se renunță la consumul de carne, dacă gustul este educat în această direcție, dacă este încurajată plăcerea de a mânca fructe și cereale, va fi curând așa cum a intenționat Dumnezeu să fie la început. Cei din poporul Său nu vor folosi deloc carnea și mâncărurile nesănătoase, fiindcă acestea nu sunt bune. V-am spus, nu vă zic că condamn pe cineva. Dumnezeu a îngăduit-o să o mănânci, dar nu face bine, nu-i sănătos. Carnea este decât pentru satisfacerea poftei, doar nu ți ajută cu nimica. Îmi zicea cineva, dar ce mănânci?
Că eu, mulți care mă cunosc, eram foarte slab. Până înainte nu aveam, nu m-a ajutat cu nimica. Din contră, după ce am mâncat sănătos, m-am împlinit, m-am îngrășat puțin și chiar sunt bine, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Dragii mei oameni, vă mulțumesc din toată inima că în seara aceasta am putut să avem o discuție pe baza aceasta. Dumnezeu dorește să vă pregătească pentru împărăția sa. Dacă dumneavoastră doriți ca să aveți o viață bună cu Dumnezeu și plăcută, dacă dumneavoastră doriți și vreți să-L iubiți pe Dumnezeu cu toată inima, ca și Dumnezeu la rândul Său să-și întoarcă această iubire față de dumneavoastră și binecuvântările Lui să vă însoțească în orice moment și în orice clipă, ar fi momentul ca să luați aceste hotărâri cât încă mai este timp. Vă spun că nu e nicio problemă. Învățați să mâncați sănătos. Învățați să postiți. Învățați și pe copiii dumneavoastră. Eu când l-am cunoscut pe Dumnezeu, m-am apucat și am postit o zi sau două, dar la intervaluri mari, așa, și simțeam că mor, simțeam că mi-e pleșin și după aceea n-am mai postit, nu știu, ani de zile, cred că vreo 20 și ceva de ani, 23 de ani n-am mai postit nimica, că mi-era frică că mor, vă dați seama. Și după aceea, când am luat hotărâre ca să postesc, într-adevăr a fost puțin greu, dar sunt vreo 4 ani de zile când fac lucrul acesta. O zi pe săptămână Dumnezeu zice că e bine ca omul să postească, să-și curățească trupul, să-și limpezească mintea și să știți că în momentul, tocmai atunci când mă hotăram ca să țin post, ca să pot să fiu pregătit să comunic mai mult cu Dumnezeu, atunci mi-era foamea cea mai mare, atunci mi-era cel mai rău. Problema e că au trecut 4 ani de zile când o zi pe săptămână și merg la muncă, nu-i nicio problemă. De multe ori țin de azi de dimineață până mâine la prânz sau de azi de la prânz până mâine la prânz și lucrez și nu-i nicio problemă, nu se întâmplă nimic. Și problema e că în ziua aceea nu mi-e foame. Nu mi-este foame. Tot ce se face în viața noastră se face prin educație. Dacă eu mă educ să trăiesc sănătos și după voia lui Dumnezeu, voi trăi sănătos. Dacă eu mă educ să trăiesc rău, așa voi trăi în continuare. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să înțelegem că tot ceea ce se face, se face prin puterea lui Dumnezeu. Dar puterea lui Dumnezeu să fie peste noi, ca să putem să ducem la îndeplinire aceste lucruri, trebuie să avem dragoste de Dumnezeu și de aceste lucruri. Și când faci cu dragoste un lucru și cu iubire, nimic nu stă în cale. Când ești tânăr și te căsătorești și vrei să-ți iei fata iubită și plăcută sau bărbatul iubit și plăcut, nu te oprește nici mama, nu te oprește nici tata, nu te oprește nici poliția, te duci, ești în stare să mori, să te arunci de undeva după un acoperiș, să-ți iei viața într-un fel sau altul, dar numai să fii cu persoana respectivă. Așa trebuie să fim noi pentru Dumnezeu, să simțim pentru Dumnezeu. Sunt eu în stare să fac totul pentru Dumnezeu, chiar până la moarte, ca și momentele de dragoste și de iubire pentru Cel cu care îmi voi trăi viața pe pământul acesta. Și în momentul acela când eu voi face lucrul acesta pentru Dumnezeu, să vedeți cum binecuvântarea lui Dumnezeu, cum puterea lui Dumnezeu coboară peste noi, ne umbrește, cum Duhul lui Dumnezeu ne vorbește și ne călăuzește. Vă doresc o noapte binecuvântată. Vă doresc pacea lui Dumnezeu să fie cu dumneavoastră și am să mă rog pentru dumneavoastră după încheierea acestui lucru ca Dumnezeu să vă dea putere să rezistați și să luați hotărâri de la care să nu dați înapoi. Și hotărârile pe care să le luați, să nu faceți ca cel care fumează, că nu veți hotărâi niciodată. Nu mă luați dintr-o dată. Nu mai fumezi un pachet, fumezi 10 țigări. Nu mai fumezi 10, fumezi 3. Nu mai fumezi 3, fumezi 2. Și niciodată nu o să te lași de fumat. Trebuie să luați hotărâri dintr-o dată, fără nicio reținere, fără niciun fel de îngăduire de alte lucruri și atunci veți reuși. Cerăm putere la Dumnezeu și Dumnezeu vă va ajuta în lucrul acesta. Vă doresc o noapte bună. Domnul să fie cu dumneavoastră. La revedere!